această îndelungată absență a lui Viorel Pop din distribuția noastră, întrucât a fost oprit de diverse probleme, clienți și alte lucruri. Noi nu avem decât de vreo lună și ceva de când îl chemăm. Acum însă e momentul, nu s-a mai putut fofila. Ai pus mâna pe el, nu mai scap de el acum. Așa este. Deci... Bine v-am regăsit. A schimbat... Am schimbat locul, am schimbat norocul, vezi? gata. Schimbări. Locul, norocul, gașca. Bravo. Deci o să fie bine. Corect. Bun. Și atunci, apropo de energie, apropo de lucruri pe care oamenii trebuie să știe, lucruri pe care trebuie să le știe apropo de energiile negative, cum să se ferească, să se ferească de oameni care le doresc rău. Hai să intrăm puțin în aceste lucruri pe care sunt interesante pentru orice om care urmărește emisiunea. Ce înseamnă energiile negative până la urmă și cum ar trebui să ne Hai să înțelegem un lucru. Acum, nu trebuie să trăim cu senzația, sentimentul sau să avem fricile astea în permanență că suntem atacați sau cineva vrea să ne facă rău. Și noi putem să ne atacăm foarte ușor. Te uiți în oglindă, chiar singur poți să te de ochi că, bai, ce frumos sunt. Sau ce zbeng mi-a ieșit în frunte. De cele mai multe ori, într-adevăr, există atacuri energetice, pot să le numesc. Să știu, din bătrâni, din moși strămoși, de ochi răi, cum să mai spun. Asta poate să apară din cauza invidiei. Sunt anumite persoane care transmit această energie. Pur și simplu, eu numesc vampiri de energie. Bun. Cum trebuie să negociem cu ele? Dar nu negociem deloc. În momentul când ai mers într-un loc public sau te întâlnești cu o persoană și ai anumite senzații, sentimente de neliniște, panică, dureri de cap, ușoare amețeli, cu diplomație pleci de acolo. Nu te-a pus să spui ăla, bă, tu stai așa, ce mi-ai făcut mie? Bine, nu, dar cum te ferești pe tine? Ieși din cercul respectiv. Și cum îți trece? Foarte simplu, îți revii. Tatăl nostru, trebuie să spui ceva? Asta bineînțeles. Păi vezi, adică nu trebuie că-ți revii, te plimbi pe stradă. Dar stai puțin, dar eu, unul, spre exemplu, mai tot timpul mă rog în permanență. Asta e foarte bine. Deci nu mă rog numai când mă atacă Cristi sau altcineva. Dar de ce? Simți tu că acum te atacă Cristi? Nu, am dat un exemplu. Un fel de Cristi. Niciodată n-am avut conflicte cu Cristi sau cu altcineva. Nu le dau importanță. Sau dacă vezi că o persoană este puțin... Uite, cel mai mare atac energetic posibil, când vine o persoană și îți spune tot oful lui, toată supărarea, toată tristețea. Așa. În momentul ăla te încarcă. Spre exemplu... Aiurea de... nu? Te încarcă te face de comandă. O persoană a prins pe altă persoană cu altcineva. Ei, furia că nu a putut să răzbune persoanele respective, pe soții sau pe prieteni și pe respectivul, furia aia o asimilează, o ține în el. Primul care a ieșit în cale să vezi ce am pățit, dragă, uite ce am pățit, uite așa, așa, de el ți-o spune cu ura, cu oful ăla care l-ar fi lovit și pe unul și pe altul. Încă nu s-a lămurit, nu s-a descărcat el. Spune și lui ăla, și lui ăla, și lui ăla, și lui ăla. Tu ai preluat o parte din acel of. Odată, cum soția sau soțul ăla să facă așa ceva, am dat un exemplu. Incredibil, nu pot să cred. Te duci acasă. Și acasă vine al doilea punct de lucru. De aici apare problema cu casa, în primul rând. Și ne mirăm. Nu cumva mi-a făcut cineva ceva de nu merge bine în familie, nu mai mă împac bine cu soțul, ori are soțul pe altcineva sau soția nu mai dă importanță. Și atunci? Și atunci, ce se întâmplă acasă? Deci casa trebuie să fie casă. S-a terminat programul. Majoritatea suntem învățați să furăm de la servici. Și de aici. Și tu furi, și Adriana. Păi și ce să facem dacă mai avem de făcut? Dar nu trebuie să furi. Grijile, problemele rămân la poartă. Da, uite, fii atent, ne spui mai multe după publicitate, că înțeleg că sunt și niște metode de curățare a locuinței. Pe acasă continuă. Acolo e partea a doua a filmului. Adică în momentul ăla, filmul care ți-a fost băgat în cap, începi să-l vezi în jurul tău sau cum? Nu, tu îl regizezi deja, cum s-a întâmplat, ce a fost, îl fabulezi. Aha. Și când ajungi acasă, îi spui soțului, vai, eu zic ce a pățit, dar asta se spune ce am pățit eu la servici, cu șefa, uite așa, cu ăla, cu ălaltul. Și la un moment dat nu mai aveți chef de nimic în casa aia. Hai mâncăm sau hai mâncăm așa cum mâncăm. Și câte puțin să răcește relația între soție și devenim colegi de apartament, colegi de cameră. Păi și atunci, nu e normal să povestești dacă nu-ți convine ceva la serviciu, cuiva, cui să povestești? Dacă nu omului cel mai apropiat în viața ta. Dar pe mine nu mă interesează familia ta, spre exemplu.
Adică și Sau în dacă... necaz eu nu are Am o sens să mă problemă la implic eu. serviciu, nu mă duc să vorbesc cu soția mea, vorbesc cu străini. Păi nu, vorbești cu soția, dar nu vorbești problemele care sunt și alea rămân. Aha. Dar nu vii cu griji, lasă-mă că am treabă, până mâine trebuie să rezolv problema, indiferent, cât te chinui tu toată noaptea, poți să stai treaz. Adică trebuie să venim zâmbitori acasă și Normal, deschiși. lași griji de probleme. Mâine, Greu? la prima oră dimineață, rezolv problema. Da, că până la urmă nu-i problema ta, chiar dacă cineva îți Bineînțeles, face nu schimbi destăiniri, nimic, nu nu stai tu schimbi nimic, să absolut. nu Aia, trăiești da, un loc cu bineînțeles. altuia. Da. Da, nu schimb nimic, corect. Dar cum facem în casă? De ce intru în casă? Cum fac eu să mă curăț, să nu Bun, intru hai cu să energii începem de la ușă. negative? Deci, în primul rând, sfatul care pot să-l dau tuturor. E bine să nu avem preș la ușă. De ce? Foarte multe persoane, și vouă poate vi s-au întâmplat, ați mai găsit anumite chestii Pe neortodoxe. Și pe preș și pe supreș. Și dacă eu ca om rău sau cu rele intenții vreau Omul să negru, fac că rău, tot ești îmbrăcat în negru. om negru, da? Așa. Nu, dar nu sunt negru în cerul gurii. Asta e adevărat. Nu ajung la tine în casă, spun pe preș. Și e suficient. Acea energie care, sau acele atacuri care sunt, tu ai calcat pe el. Odată le duci în casă. În al doilea rând, preșul unde îl scuturi? Tot în casă. Nu. Îl scuturi pe scări, dar îl speli în casă, nu? Da. Și unde? Exact unde faci duș. Sau baie, sau tot așa. Da. Deci aceleași energii merg de acolo până ai încărcat deja Dar casa. nici pe interior nu putem să avem un preș de intrare? Eu, spre exemplu, am unul ca un fel de grătar. Pe interior. Nu, pe exterior. Pe exterior. Deci să nu rămână cu scame și cu asta. Asta am luat-o de la ușă de la intrare. Deci trebuie să fie un Ca fel să de nu poată să grătar. adune nimic. Să nu adun nimic. Nu cârpă, nu material de niciun fel. Cam așa ceva. Asta e sfatul care... Sau așa folosesc. Și-a Altceva. toate preșurile. Hai că a fost bun, toți. am notat-o pe asta cu preșul, Bun. altceva. Altceva. Cafeaua, Așa. socul. Prietenii nu-i bine să invităm. Aha. Foarte mulți poate să fie egoiști, invidioși pe ce ți-ai cumpărat tu. Și atunci? Poate acum o lună, acum un an ți-a cerut niște bani împrumut și vede, hai la mine să bem o cafea. Bun, ne întâlnim, Adriana, vii la mine la o cafea? Da. Sunt jos, hai că cobor și eu. Mergem la terasă, mergem Dar unde nu vrei. acasă. Nu acasă. Da. Da, Asta e bine asta de- da, asta e bine de reținut. Adevărul e că bine de dacă reținut. vine multă lume în casă, să facem Nu e mizerie, bine. Nu, haide, dar tu arată, spălat. uite ce covor mi-am luat, uite ce mobilă, uite. vrei, nu vrei, și sunt eu, poate invidii. eu nu am ce mânca, poate nu Da. am ce îmbrăca, sau am destule, dar de ce ți-ai luat tu mai mult decât am eu? Dar dacă dăm bani împrumut, dăm din sporul nostru? Prima și sfatul cel De mai ce bun, întreb? prima Că zi na, de salariu, fiecare. când ai luat banii, lasă-l o noapte să odihnească banul în casă. Nu te și duci la cumpărături. Aha. Mi-a dat Cristi 1 milion împrumut, că am avut nevoie, da grele, când mi dai? Ce-l dau în septembrie? Pe cât septembrie? Hai să revenim la bani, cum a întrebat de bani. Nu, că e foarte important, dar vreau să te întreb, lași, nu cheltui nimic din ei, nici tu, sau nu dai din cumperi ei? absolut nimic din banii ăia. Lasă cumperi banii nimic. o noapte în casă să o odihnească. Tare Adică asta dacă cu ai bani. pe card, îi scoți de pe card? Lasă Îi acolo. lasă acolo. Îi lași A doua acolo. zi Nu un te bil la atingi card. de ei o zi, două, Că cât poți. acum mai să spui, bă, nu, sunt card și nu știi. Nu, lasă banul acolo. Când Face ai luat pui. salariul, cele mai mari cumpărături să fac. Cele mai multe Păi cumpărături. și dacă nu cum te am- ajungi cu banii și te Te mai te reziști băieți. o zi, mă. Bun, mi-ai dat mie 1 milion împrumut sau 10 Te milioane. ții de mobilă, de foame și acum trebuie să cumperi ceva, ce faci? Bă, dar nu mor până dimineață. Am înțeles. Ei cu puțină apă, am înțeles. Bun. Deci, Nu mai asta ai cu nimic banii. în frigider, nu mai ai nimic în cămară, Lichide bun. închise la culoare, nu, da? Sau ce ai zis? Cafea sau ce? Am crezut că nu e bine să bei lichide, că am auzit și asta, că nu e bine să bei lichide închise la culoare pe care ți le Nu, dea e altcineva. vorba de altcineva și nu ne băgăm acolo. Aha. E altă chestie. La de ăștia mai răi, nu? Sau ce? Nu, e altă chestie. Aia o discutăm altă dată. Deci nu-i bine să Salariu. avem preș, Bun, e vorba de împrumut. Preș, nu cafele acasă și 3 nu te atinge de bani bani. împrumutați. Da. Bun, mi-ai dat 1 milion, 10 milioane. Când mi dai verăl? În septembrie. Pe cât? Pe 15 sau până pe 15 ți dau. În momentul când o persoană vine și ți dă din două Tranșe. tranșe, rate, cum să spun, acolo să știi, să fii sigur că nu te bucuri de banii aia. Serios? Da? Da, vorbesc foarte simplu. Uite, fă Mai bine nu experiență. ți dă deloc, așa că măcar Sau să chiar știu o dacă nu ți treabă. dă. Sau uite, mai sunt alte persoane care iau bani. Am luat 10 milioane, mâine dimineață iau banii și dau înapoi lui Cristi, aceiași bani. Și pe urmă mă întreabă Cristi, de ce nu mai merge? Da, sunt anumite Dar ce chestii. înseamnă când cineva ți ia sporul casei? Când Păi simți ăsta e că oricât sporul, ai ăsta e munci, sporul. nu realizezi mare lucru. Păi da, dar nici ăla nu realizează. Deci o parte folosesc anumite tehnici, anumite entități, în ghilimele, dar ei nu-și dau seama că
acea entitate are tot ce îi trebuie. Bani, aur, bogății, funcții, tot ce vrei. Dar el, în schimb, nu are suflet. Da. Tu ți-ai vândut sufletul. Când mergi în altă parte, vreau să-mi faci ceva ca să nu mai aibă la spor. Vreau să iei sporul lui ăsta, să am eu sporul lui ăsta. Asta se practică. Deci ne-am lămurit cu banii, cu cafelele acasă, Bun. cu preșul, altceva. Cu Sare obiecte pe care preș. sunt uzate. Vaze, Ce anume? sparte, crepate, farfurii, cești, Le astea. aruncăm? Care, bineînțeles. Deci tot ce îi spar, Nu că e de la ciobiți, la bunica, revedere. că e de la mama, Nu. Dumnezeu să o ierte, lasă-o acolo unde este, aruncă. Deci ce-i ciobit, ți-a aruncat. Obligatoriu. Nu este complex setul de cești, dă-l de pomană, aruncă-l. Da, e bine să punem sare pe preșul de la intrare, pe prag. Să spun sincer, din bătrân se punea câte un pumn de sare în ghiuvetă, să dădea drumul la apă, cum să topește sare, să topească tot rău. Sarea, într-un fel, purifică. Dar nu dăm cu sare pe la preșul, prin colțuri, poate unii dau. Și, în primul rând, înainte de a ne muta într-o locuință nouă, e bine să aducem un preot să facă o Sfeștanie. sfințire sau sfeștanie. Și asta trebuie repetată ani și ani. Un preot, dacă vine, adevăratul preot care vine cu har, ăla nu vine să vadă dacă ai făcut curat, dacă ai mizerie sau Așa dacă este. ai pus friptanie pe masă sau l-ai întâmpinat cu lăutar sau cu fanfară. Nu. Eu știți ce vreau să vă întreb ceva care mă doare pe mine așa. Se spune că dacă ți-a murit cineva drag, un iubit, un soț și păstrezi poze în casă cu el, e adevărat că nu se mai leagă nimic? Nu. Pozele cu vii și pozele cu morții trebuie să stea separat. Deci vii cu vii, morții cu morți. Păi și dacă e o Corect. poză cu el? Păi el este generator. Amprenta energetică rămâne Rămâne acolo. în casă, nu? Uite, spre exemplu, te A, duci și duci acum din la altă consignat. parte acea fotografie sau cum? Poți să Nu, pui dar într-un nu ai voie album, soția, dar acolo nu e bine soții. soție, ca să stai exact cum stă mort, adică nu evoluezi, evoluezi. rămâi pe loc. Aha. Sau uite, foarte multe persoane se duc la consignații, cumpără tablouri renumite. Da. Acum depinde și cum a fost Second sau hand starea toată lui, sau starea lui de cum să spun eu, de sufletească a pictorului respectiv. Ai găsit un pictor care a fost dus cu pluta sau a avut depresii, Păi și cum în cureți casa aia o lucrul să fie ăla? numai... Păi da, urmărești. Dacă am luat ceva, de când am luat obiectul ăsta, nu merge bine în casă. Și cum cureți lucrul ăla? E gata, ai pierdut lucrul ăla? Dar energia rămâne acolo, n-ai cum Toți să-l ne luăm curăți, și să-l de duci la mai second departe. și de la... Na. Da, da, da. Scap de el. De obicei se spune, persoane care au zăcut în anumite paturi sau unde au zăcut, e bine să dai patul respectiv sau chiar dacă au fost decese, dar asta de obicei se curăță cu slujbe, cu rugăciuni. Ai mers la baie dimineața, te-ai pieptănat, părul strâns, aruncat în WC, trasă apa, în acel fir de păr este tot ADN-ul nostru, este informația noastră energetică, care să pricep la alte lucruri. Mă duc până la baie. S-a dus la baie, a găsit 2 fire de păr, te-a făcut de comandă. Deci atenție pe cine băgăm în casă și mai ales în Deci, în baie. primul rând, pe cine băgăm Și în ai de casă. pe unde te piepteni sau poate, na, te duci în casa cuiva sau... Sau pe cine aduci în casă, să nu Da. găsească soția fire de păr pe pernă. Că Asta, bine. ea fiind blondă, găsește unul brunet, ce face? Acolo s-a terminat. Se băga singur energie în casă. Asta nu mai e Acolo energie te-a scos negativă, asta energia. este deja golănie și prostie, ca să zic așa.